Părere de Opel Vectra C GTS. Bă, nu știu, că nu știu. Habar n-am, nu știu ce să spun de Opel Vectra. Opel Vectra C GTS. Opel Vectra C GTS. Ce naiba e asta, mă? Aoleu, asta e mâncați-aș. Asta e mașina de care zici tu. Opel Vectra C GTS asta? Bă, Vectra C-ul ăsta pentru un Opel e mișto. Am avut De unul ce la zici, bine mă, de că mult. dacă bagi bani și o faci frumoasă, e țiplă. Bă, sunteți, las-o că e veche, naiba. Asta e din 2007. Bă, e un Opel în Buzău, bă, arată bine rău. GTS, dar nu știu ce înseamnă GTS. Gen, ce are? Motor mai mare, 2000 benzină, ceva. Motor 2.2, cică. 2.2. Da, asta se consumă cu găleata, fratele meu, dacă vrei să-ți iei. Adică să-ți iei în vedere faptul că asta sub 14 nu scade în oraș. Garantez pe ce vrei tu. Bă, să-mi bă. Garantez. Bă, ești nebun. Bă, orice e benzină, consumă mult. Foarte mult mai ales. Mai ales benzină, motor măricel. Ce e peste 2000 benzină, consumă mult. Și nouă, și veche, și oricum o fi, consumă mult. E39 2.0. Da, E39 e frumos, dar e vechi. E39 mie îmi place mult, adică genul E39 poți să-l faci frumos și relativ ușor, știi, arunci o pereche de jante ca lumea pe ei, pui niște lipuri, niște chestii și se arată frumos. Mie balenuța asta îmi place mult de tot, dar veche, tată. E că-s vechi mașinile. De GTS la Opel e un fel de M-pachet. Ok, dacă e doar pachetul, nu e problemă, dar zis că are și motor de 2.2, deci bănuiesc că e cu totul. Părerea Alfa Romeo. Nu știu cum arată mașina aia lui Luigi. Alfa Romeo 159 JDM. Ce n-ai pe asta, mă? Habar n-am. JTDM. O știu modelul. De la față e Bugatti, mă. E Bugatti Olae. De fapt, dacă te gândești așa, aduce o leacă. Auzi tu Bugatti. Aoleo. Ia zi, Toyota Celica seria 7, te rog. Toyota Celica, bă, sunt mișto, dar mașinile vechiuțe, adică nu știu, eu personal acum vă zic că sunt multe mașini pe care vi le puteți lua destul de accesibile la bani și mai noi, adică nu știu dacă e nevoie să duceți atât de jos ca an, vorbesc. Adică, uite, de exemplu, Volkswagen-urile sunt niște mașini foarte bune, Passat-ul, Golf-urile și în 2013-2014 nu cred că costă atât de mult, știi ce zic? Adică părerea mea. Până și un BMW, iar la fel, poți să ții un seria 5, F10 cu vreo 10-12 mii de euro, adică sunt mașini, una 6 poți să-ți iei. E46-le e, Darius, părerea mea e că e prea vechi. E46, adică deja un E46 e vechi rău. Da, ok, o mașină care sincer cred că cam ține la tăvăleală, da? Și să prinzi una, să o iei cu 2000 de euro, îți dai exemplu, să o prinzi crezуtă din toate punctele de vedere și să stai după aia să bagi la banii ăia de nebunești și să o ții mai mult în service decât să te bucuri de ea. Un Golf 7 GTD 2014 ca euro, cea mai bună investiție. Asta zic, știi? Adică sunt mașini care sunt mai noi, poate dai un pic mai multicel pe ele, să zic, decât pe una veche, dar nici n-ai treabă, frate, cu ea. Alecul, chiar sunt bune Volkswagen-urile. Adică eu nu cum să zic, eu personal n-am avut Volkswagen, am avut un Passat la un moment dat, dar mă rog, nu era al meu și n-am avut daily, dar îmi dau seama că e tot pe acolo ca Audi și știu că trag cu casa, frate, sau Skoda. Bine, zicem, ca tânăr, nu știu dacă prea îți place, ți-ar cam plăcea să-ți iei Skoda, dar Skoda sunt niște mașini foarte bune. Deci chiar sunt foarte bune Skodele. Skoda pentru început. Deci Skodele sunt chiar mai bune decât Volkswagen-urile și sunt ieftine. Eu zic că Skoda pentru început chiar e bună. Ia vezi un C Coupé 2014, C Coupé e frumos. Dar deja aici vorbim de altceva. Mie îmi place mult C-ul ăsta. Ăsta din 2014 e frumos. Dar aici vorbim deja de altceva la C-ul ăsta. Skoda Kodiaq. Ia cum e aia? Skoda Kodiaq. Asta e SUV. Da, e mișto, dar e mare. Și eu cred că bănuiesc că este și scump Kodiaq-ul ăsta. Scump. E nouă, puii mei. Maule, ce mișto e. Cât de mare ești, nebun la cap. Nu știu cât de mare e asta. Mă știu, să fie așa mare. Peugeot 508. Bă, eu pe Peugeot-urile nu prea... Părerea mea nu prea, adică din ce știu eu nu sunt mașini așa de bune Peugeot-urile. Știu că sunt cam stricăcioase. Acum, nu știu să spun, e frumos și ăsta. Dar cred că sunt și destul de scumpicele și dacă nu mă înșel, ăștia franțuzești sunt destul de scumpe la piese. E modelă nouă.
Ce modelă nouă? 15k euro. Ăsta la 15k euro, n-are cum să fie ăsta. La 15k euro. Asta e din 2025, dă-l în asta. Safrane? Ce naiba aia? Renault N-am auzit de asta până acum. Hai naiba, ce dracu mă? Ce îmi zici mă, Alex, aici mă? Renault Safrane, ce pui mei asta? Asta zici că e prima mea mașină. Zici că e Laguna, aude, am avut-o eu, ești nebun la cap. Parcă Laguna ăla l-am avut eu, arăta mai bine o leacă. Sincer vă zic. Ce naiba mă? De ce zici mă? Asta arată bine, asta. Băi, ce... Da! Du-te dracu, Bă, stă de dacă aici. bagi niște bani în ea... Pleacă-vă de aici. Renault... ce spate mișto Bă, are. Renault Laguna 2 arăta mai bine. Asta am avut... Ba nu, aveam Laguna 1, scuze. Auto, pe asta am avut-o eu. Auto. Mi se pare că avea și de asta. E urâtolaie! Uite la Cealaltă bot, e mai la bot frumoasă. arată ca aia aproape. Păi da, spatele face toți bani. Du-te bă de aici, astăzi. Kyle, Skoda Octavia 3 Facelift 2017 Plus e mult mai frumoasă decât frumoasă și o găsesc între 7-10k. Dacă pui un pachet VRS e top de puștan. Ia să vedem. Skoda Octavia 3 Facelift. Ia să vedem. Skoda Octavia 3. Ia să vedem și VRS. Cum arată VRS? Bă, vezi că e mișto rău. Chiar arată bine, pe bune. Chiar arată bine. Pe bune arată bine. Și Skodele sunt mașini bune din ce știu eu. Passat CC cum mi se pare. Bă, CC-ul e frumos, dar e cam scumpicel. Adică ai un Passat mai scump, care arată un pic mai bine ce-i drept, dar tot Passat e, adică părerea mea. CC-ul e tot Passat, tot pe acolo. Volkswagen Vento. Volkswagen Vento. Ce naiba e asta, mă? Să vedeți și voi. Bă, ce naiba e asta, mă? Asta seamănă cu Skoda. Zici că e un... Bă, asta e Skoda, dă-o dracu, ești nebun? Bă, dar cam neinspiranți au fost ăștia, bă. Asta e Skoda, uite-te la spate. E Skoda, ești nebun. Bine, Volkswagen, Skoda, tot aia, dar dracu, ai făcut o altă Skoda. Renault Talisman. Bă, talismanul chiar arată bine. Da, bă, dar mai nou să fie. E un fel de... A, ăsta e talismanul. Avem impresia că e altceva. Talismanul e mișto. Păi da, bă, da, talismanul, vezi că talismanul e un fel de, dacă nu mă înșel, e vârful de gamă de la Renault. Adică talismanul e, nu știu cum să spun. că în România nu prea sunt așa cumpărate. Păi da, asta spun, talismanul e ca și cum ți-ai lua Audi A8, de exemplu. E limuzina lor, dacă nu mă înșel. Deci da. Da, arată bine și din ce știu Da. nu sunt foarte scumpe. Peugeot, Opel, Fiat, Renault, să nu vă luați, credeți-mă, am lucrat ca mecanic auto 4 ani la rând, ca mecanic auto pe mașinile astea. Bă, știu că și eu sunt Opelul, da și Opelul, dar Peugeot-ul și Renault și eu știu că sunt destul de păcătoase. Nu știu ăștia ale noi cum sunt. Caută-mă Duster. Bă, mă crezi că eu mi-aș lua un Duster? Păi tata are Duster. Skoda e foarte underrated. Eram hater Skoda, dar am venit fan de când o am. Hai cu șaurmeria în București, te pupăm ca el, mulțumim frumos de donație. Bă, știi de ce? Pentru că, cum să spun, Skoda e gen, cel puțin, asta era și mentalitatea mea de Skoda, o mașină de oameni în vârstă, care se duc de colo-colo, merg și un pic cu ea, știi, cam asta îți vine în gând când te gândești la Skoda, dar nu mai e așa. Păi și ce bă, tactul are Duster din ăsta, mă? De care? De ăsta de-al Nu nou? are ultimul model, nu. Dar care? La ăla din 2015, 2012, cât îl are? Nu știu exact, 2014-2016, ceva de genul. Are tato Duster, mă? Pă tu ai mașină, mă, de familie. Păi n-am și o familie. Hai familie, dar nu credeam că aveți mașină. Sincer că până zic. acum am avut MCV și Duster-ul se piște pe MCV. Ați avut MCV? Da. Deci n-a luat-o de nou Duster-ul. Nu. Da, MCV-ul? Nu. Da, voi ați avut vreodată vreo mașină nouă în familia aia? Nu. Bine, că nici eu cred că n-am avut. Am acum, 7 a fost aproape ca nou. Păi da, n-a fost nou. A fost aproape, dar n-a fost nou. A 7-le meu a avut 38.000 de km. Era din 2019, puii mei, eu l-am dat în 2023. Na, avea 4 ani, dar ca și kilometri, bine, gen, era ultimul model și ca și kilometri era bun. Acum nu era nou, na. Ia să vedem ce aici, BMW 34. Care e 34? E pisicuța? Nu e ursulețul? Aia, mișto. Bă, e mișto ăsta, dar puii mei, asta e mașină de colecție, aici vorbim deja de altceva. Asta nu mai e mașină să o iei tu și să mergi cu ea pe stradă, că așa ți se trezește ție. Asta deja e mai scumpă ca unele modele mai noi. Nu sunt sigur, dar cred că așa e. Bravo, Vlăduț.
Are tata 508 din 2015 și am făcut doar schimburi în rest, nu a cerut nimic și o avem de 7-8 luni. Păi e bine. Doamne ajută, ok.